Hei, Slatina! Gata! Începem și dăm startul renovării terasei, fostei terase Fiore Bianco. Aici vom încerca să trecem la next level cu taverna noastră X-Fish, în care vom avea pește, fructe de mare și tot ce înseamnă pentru pește. Vă așteptăm din 1 mai aici, în această locație, care va fi schimbată cu totul și vom avea un nou design și vă așteptăm să veniți aici să degustați produsele noastre și să vă delectăm seară de seară cu muzica noastră ambientală grecească, italienească. Ceva de vis va veni aici și va fi foarte frumos. Vă așteptăm. Oricum, vă vom ține la curent cu toate renovările, cu toate schimbările, cu tot ce se va face aici. Vă vom ține la curent pe tot parcursul acestei luni. Mulțumim și vă așteptăm, Slatina!